Salut, băieți! În acest vlog am vrut să vă prezint un amplificator TDA 2007 în bridge, pus într-o sarcină de 4 ohmi, 10W, alimentat la 16V, 2,5 A. Conectat la un subwooferul meu din mașină, de 800W în 4 ohmi, Pioneer. O mică demonstrație ce poate face doar la 10W. Uitați căștile cum se mișcă la vibrație. Doar pe 10W. Sunt curios cum se aude pe 800 când am să-l montez în mașină. Mulțumesc, băieți, o zi bună!